seara, sunt Bogdan Stănescu și astăzi vorbim despre cultură în toate formele ei, scenografie, muzică, cinematografie sau literatură. Bun găsit, doamnelor și domnilor, la interviul jurnalului cultural. Astăzi, în Pași de Dans, o cunoaștem pe Cristina Dișmaru. Este prim balerina Operei Naționale din București. Ediția 2023, că ne-ai acceptat interviul. Bine ați venit la mine acasă, mi-ar plăcea să spun. Mulțumim că ne-ai primit aici, la Opera Națională București. Cristina, cum te-ai îndrăgostit de dans? Cea care m-a dus prima oară la balet a fost mama mea. Ea a luat și lecții de dans, dar din păcate nu a ajuns atât de departe pe cât am ajuns eu și cred că ea a fost cea care mi-a insuflat dragostea pentru această artă minunată. Dragostea asta e insuflă sau mai crește și ea în timp? Cred că, cred că și dacă aș avea o fetiță, ar fi spre roz, spre sclipici, spre dans. Și atunci, poate și faptul că ea și-a dorit foarte mult să ajungă și nu a putut, cumva am moștenit-o odată mai departe, a transmis-o, ca să zic așa, din generație în generație. Ce a însemnat studiul coreografiei pentru tine? Studiul coreografiei a însemnat multă muncă, dar în același timp, datorită pasiunii pe care o am pentru această meserie, nu mi-a fost atât de greu. Într-adevăr, sunt ore de exerciții și trebuie în fiecare zi să o iei de la capăt cu același ABC al baletului, dar cred că atunci când iubești ceea ce faci nu e chiar atât de greu. Ai fost nerăbdătoare să pui poantele în picioare? E cu duș întors această întrebare, pentru că într-adevăr de micuțe ne dorim să ne punem poantele în picioare și toate ce atingi podeaua cu acele poante în picioare îți dai seama că de fapt degetele tale încep un pic să le doară și până te obișnuiești cu ele e o perioadă de tranziție, ca să spun așa, cu un pic de durere, cu niște bășiți, dar odată ce deprinzi acest lucru, îți va fi mult mai ușor. Dar tot timpul, prima punere în poantă, e așa, te-abia aștept și în același timp, după două, trei exerciții, ești, au piciorușele mele. Dar ce e atât de miraculos la poante? În special pantoful de poantă e elevație. Deja nu mai suntem, putem să spunem, dintr-un punct de vedere că nu mai suntem ființe vii, suntem spirite. Prima oară când s-a folosit pantoful de poantă a fost în baletul La Silfid. La Silfid este un spirit, o poezie. Și atunci, ca să dea senzația de zbor, s-au inventat aceste poante și atunci fetele care poartă balerine dau senzația de elevație, de spirite. Noi nu mai atingem practic, sau cel puțin asta dorim să inspirăm publicul, că nu mai suntem pământene, nu mai suntem ființe reale, ci spirite. De câte ori ți s-a întâmplat să cazi de pe poante? De foarte multe ori, de neatenție, de cel mai multe ori încercăm să ne depășim ceea ce putem să facem. Fiecare zi vrei mai mult de la tine, ca pot compara cu orice sportiv, vrei să-ți depășești recordul personal, ca să zic așa, și câteodată dacă forțezi prea mult, corpul zice, ai grijă. Cine te-a inspirat? Cine ți-a fost model în arta baletului? Am atât de multe nume de la care m-am inspirat. Prima pe care am văzut-o a fost doamna Corina Dumitrescu. Cu dumneavoastră am văzut prima oară aici, în acest loc, la Culebedelor. Și pentru mine a fost, așa vreau și eu să ajung. Și mulțumesc lui Dumnezeu că am avut norocul și ocazia să-mi împlinesc visul. Dar de acolo sunt o grămadă de alte balerine, cum ar fi Silvi Ghiliem, Marianela Nunes. Și n-aș putea să spun că e una preferată a mea. Îmi place să iau de la fiecare câte ceva pentru un anumit rol. Pentru că toate sunt perfecte în felul lor, dar asta e și frumusețea. Știți, la noi la operă nu e doar o prim balerină, sunt mai multe prim balerine. Publicul alege, brunetă, roșcată, bânaltă, mai scundă. Suntem cum ar fi pe toate gusturile și atunci asta e frumusețea. Fiecare are ceva special în sine. Ce înseamnă studiul zi de zi când vine vorba de balet? Studiul zi de zi, pot spune că e un stil de viață deja pentru mine după atâția ani. Pentru mine o zi de muncă nu începe de când pășesc în operă, începe de când mă trezesc dimineața, e micul dejun. Încep să, de când îl am pe băiețelul meu Alex, încep întâi să pregătesc pe el, apoi să ajung repede înapoi la operă, să-mi fac exercițiile mele de, să zic, un amestec de fitness pilates până la studiu propriu-zis care începe cu opera. Și apoi avem orele de studiu, orele de repetiții propriu-zis ale spectacolului și în funcție de asta sarea spectacol sau alte repetiții. Ce mai știu de balet ți-au dezvăluit din tainele dansului? La fel și aici am o mulțime de nume care aș putea să se le număr și în aceeași teamă mi-e teamă să nu omit pe cineva. În școală am avut-o pe doamna Anca Mândrescu, când am intrat în operă a fost domnul Babușca, domnul Opincaru, cu doamna Opincaru, doamna Corina Dumitrescu, sunt foarte mulți. Acum, chiar astăzi am avut cu doamna Michisoare, chiar
care sunt foarte mulți cărora am să le mulțumesc și nu aș, doamna Petruța, sunt foarte mulți pe care aș putea să-i omit și nu-mi doresc lucrul acesta, pentru că de la toată lumea am avut de învățat. Hai să ne oprim atunci puțin la Vladimir Vasiliev. Da, am avut... Hai să spunem și cine este. Este un prim balerin de la opera din Balșoi, o legendă pentru lumea baletului. El împreună cu soția lui Ecaterina Maximova sunt legendari în lumea baletului. Și am avut marea onoare și șansă să dumnealui să predea un open class la Teatrul din Palermo, unde publicul a avut acces liber, iar eu am fost cea pe care o învăța. Și am avut atunci, dumnealui a ales două balete care erau foarte dragi lui și de altfel și mie îmi sunt dragi, Giselle și mai apoi unul din preferatele mele, Don Quixote, pentru care, într-adevăr, sunt anumite prize, anumite... Și pe lângă partea tehnică, felul în care încearcă să insufle rolul mai departe e genial. Și atunci dacă ne oprim la numele Gilbert Meyer sau Gilbert Meyer... Gilbert Meyer a fost cel care a descoperit-o pe doamna Sylvie Guillem. Și la fel, când eram în școală, am avut norocul că cei de la Liceul de Coreografie Florea Capsa le-au chemat atunci pentru un workshop. Am lucrat cu dumnealui. Pe atunci eram prea mică, din păcate, să pot să, cum se spune la noi, meserie, să fur totul, dar cu toate astea m-a marcat pentru că ne-a arătat în detaliu ce înseamnă școala franceză de balet. Detaliile, cum să spun, accentul pe detalii, acuratețea picioarelor, a pozițiilor. Noi, eu cred că eu sunt o balerină care nu aparține unui stil foarte bine conturat. În școală am făcut Vaganova, pe urmă am avut norocul să tot lucrez și să mă plimb un pic prin afară și pot să zic că am luat de la fiecare câte puțin ceea ce mi s-a părut interesant și ceea ce cred că m-a ajutat pe mine ca balerină să mă dezvolt. Dar Sergiu Ștefanski? La fel, dumnealui a fost aici prin balerină, la Operii Naționale Române și de dumnealui le-am întâlnit prima oară când am fost la Lausanne, la celebrul concurs de balet de la Lausanne. Pe atunci, din păcate, nu aveam cine știe ce resurse materiale și țin minte că am plecat cu doi colegi și eram doar noi, fără niciun părinte, fără niciun profesor, pentru că atât au putut părinții noștri atunci. Sigur că și când am ajuns acolo a fost omul care ne-a luat copiii, dar aici trebuie să vă duceți, acolo sunt vestiarele, aici sala de balet, cumva ne-a ajutat și ne-a îndrumat și în același timp știindu-l că e la fel un om foarte important al Operei Naționale București, auzit că n-am avut niciodată privilegiu de a-l vedea dansând, dar citind din cărțile de istoria baletului, am știam cine este și atunci normal că mental, cultural, a fost pur și simplu și fără rășufare când l-am întâlnit. Publicul, dar ai studiat și flamenco. Da, la fel, în școală, prin intermediul doamnei Augusta, Augustian, ea este cea care a pe doamna Rosa Olimpia Estrelea din Spania și am avut, nu mai știu exact să vă zic, o săptămână, două săptămâni de cursuri flamenco. Este total altceva. Și atât de mult mi-a plăcut. E un stil foarte pasional. Pentru mine acest curs a fost genial pentru mai târziu pentru baletul Don Quixote. Se petrece în Spania. De unde să iei mai bine și mai natural decât de acolo din flamenco anumite lucruri. Orchestrați. Mă mir de această disponibilitate de a face, de a crea lumi atât de diverse, fie în spectacole pentru copii, fie în operete, în concerte, în bale, în balete, în opere foarte grele, în muzică. Și extrem de gustat. Exact. Ce diferă cel mai mult la tehnicile de dans pe care le ai? Depind foarte multe, nu pot să compar pantoful de poată cu pantoful de caracter, dansul contemporan, la fel, fiecare are particularitatea lui. Pot spune că dansul contemporan și modern are o plasticitate mai mare. Baletul clasic e un pic mai riguros, mai academic, are niște poziții mult mai stricte, ca să spun așa. Asta este. Ai o vârstă fragedă, dar iată, ai dobândit foarte multe premii, de la Olimpiade Naționale până la finalist premiul din Roma. Hai să vorbim puțin despre premiile pe care le-ai obținut. Da,
dar iată că la Opera Brașov pot să le consider premiu, pot să le consider etape în dezvoltarea mea ca artist. Sunt toate genurile. Nu știu, pentru mine tot timpul mă bucuram mult mai mult aplauzele publicului. Când eram copil era așa, trebuia să mergem la olimpiade, pe urmă să mergem la concursuri ca să ne dezvoltăm. Cred că e foarte bine să participi la aceste concursuri, dar până la urmă să știi că experiența unui concurs diferă foarte mult de experiența unui spectacol. Într-un concurs ai doar două variații, dar ai tot ce poți, aia e. Care a fost mulți și de obicei sunt părțile cele mai tehnice. Într-un spectacol ai timp să încălzești, ai timp să spui o poveste, ai timp să devii omogen, cineva ca un personaj. Omogen, și personal mie îmi place mult mai mult acest lucru, un spectacol întreg decât o gală de balet, să spunem astăzi. În 2007 te-ai alăturat corpului de balet al Operei Naționale din București. Ce a însemnat asta pentru tine? Și iată, foarte multe. Mi-aduc aminte că am intrat încă de pe vremea când eram elevă, intram în ansamblu în spectacole opere, pentru că pe atunci nu erau atât de mulți oameni. În 2007 m-am angajat și apoi am avut norocul când s-a mutat la Culebedelor în versiunea domnului Gheorgheancu să mă aleagă pentru rolul de prim balerină, de totul cel la care viseasem din copilărie. De și atunci viața mai mea s-a schimbat, pentru că pe lângă munca din ansamblu care a trebuit să continui, am început și rolurile solistice și apoi cele de prim balerină și ușor-ușor am făcut tranziția către ceea ce speram să devin cândva când eram copil. La 19 ani ți-ai făcut debutul. Ce înseamnă un debut pentru tine, nu pentru o balerină? De Verdi, My Fair Lady. După cum mai era rolul pe care îl doream încă de copil și în momentul când mi s-a întâmplat a fost o dorință împlinită. A fost unul din cele mai minunate lucruri care mi s-a putut întâmpla. Bucuria e imensă, nu poate fi descrisă. Cât timp dansezi în acest balet? Baletul are 4 acte, hai să zicem că 2 ani de zile, 4 acte, 4, nu chiar 4 ore, dar 2 ore jumate cam. Și am dansat. Timp în care cum îți stăpânești, cum îți strunești emoțiile? În care odată cu trecerea timpului am crezut că emoțiile vor fi din ce în ce mai puține, dar cumva se pare că e invers proporțional cu experiența, pentru că personal încep să cer mai multe lucruri de la mine, adică cu fiecare spectacol încerc să mă îmbunătățesc și să-mi depășesc. Dacă data trecută, să zic că am făcut o piruetă, data asta vreau să încerc 2 piruete și tot așa, să stau și mai mult în echilibru, să ridic piciorul și mai sus, încerc să iasă sentimente din mine pe rolul respectiv mai mult, mai poate felurit, poate diferit, habar n-am, dar tot timpul vreau mai mult. Mi-ai spus mai devreme despre un rol că este o poveste. Câte povești sunt în cariera ta de balerină? Câte roluri, adică? Îi mulțumesc lui Dumnezeu, au fost multe, niciodată n-am stat să le număr, dar... Hai să vorbim despre fiecare în parte. Uite, eu mă opresc la Odette, din Lacul Lebedelor sau Giselle. Odette... Toată lumea cumva, colegii mă văd Odette. Mi-mi place, în Lacul Lebedelor e Odette Odil. Suntem și Lebăda Albă și Lebăda Neagră interpretate de aceeași balerină. Cumva toată lumea zicea, tu ești Odette, și eu sunt, da, dar eu mă simt Odil. Și nimeni nu înțelege. Îmi place foarte mult această dualitate, pentru că în actul 2 ești Odette, în actul 3 deja ești Odil și trebuie cumva să te schimbi așa și să fii convingătoare că ești aceeași imagine pe afară, dar cu totul altfel. Odette este gingașă, Odette este naivă. Pe când Odile este versată, elegantă, deja matură. Și atunci cum e Chitri din Don Quixote? Chitri e una din preferatele mele, mă simt, pot spune, dintr-un punct de vedere așa naturală. Eu sunt o persoană energică de obicei, niciodată nu am fost moale așa. Sunt poate introvertită, nu-mi place să vorbesc cu foarte mulți oameni decât dacă vă cunosc foarte, foarte bine, dar în schimb, pe scenă, îmi place să se explodeze, să se deschidă cortina și să încep să mă mișc. Și de asemenea, atunci mi-e ușor. La fel, una din preferatele mele și este Manon. Este un balet pe care îi mulțumesc lui Dumnezeu că am avut șansa să-l dansez. N-aș fi crezut vreodată că voi ajunge, dar la fel m-a schimbat ca om, ca persoană, după acel balet total altfel. Julieta? Julieta, iată deci acest dialog între nu-mi place să spun preferata mea, pentru că pe toate le iubesc. Și ai putea spune că nu poți să spui că iubești un copil mai mult decât altul, dar Julieta e foarte aproape de la fel de mine. Îmi place foarte mult că în poveste
începe ca un copil de 16 ani, după care, într-o noapte sau în două zile cel mult, se schimbă și ajunge o femeie. Îmi place acest proces, pentru că în două ore ajungi să trăiești o viață întreagă de om, cu toate sentimentele, cu toate greutățile și așa mai departe. Hai să spunem că e preferatul meu. Sunt doar o parte dintre rolurile pe care le-ai interpretat până acum. Ce aduce nou fiecare schimbare de rol? Cum mi-ai spus, te transformă câteodată. Care rol a pus amprenta cel mai mult pe cariera ta? Cred că sunt balete pe care am mai mult accentul pus pe partea tehnică, sigur, cum e Don Quixote, unde contează un pic mai mult partea de virtuositate, de săritură, de piruete, și sunt roluri precum Julieta sau Manon, unde trebuie să iasă la iveală mai mult actrița din tine, dacă pot spune așa. Pentru că partea tehnică este și acolo, dar nu e atât de importantă, pentru că degeaba te învârți 10 piruete dacă acel Romeo nu ai o conexiune cu Romeo tău și lumea nu crede lucrul ăsta. Și atunci pot spune că odată cu trecerea timpului îmi plac mai mult rolurile de acest gen, rolurile dramatice, de compoziție, le spunem noi. Foarte multă lume te cunoaște de aici, de la Opera Națională București, dar tu ești cunoscută și în afară. Pe ce scene ale lumii ai interpretat? Și în 25 și 26. Am avut norocul să colind în lumea asta destul, nu atât de mult America, cumva mă și sperie cu acel continent, cu toate și bunele și relele, și cumva m-am ferit de acea zonă, dar în rest am avut în Europa, am dansat destul de mult și în Taiwan de cele mai multe ori. Pot spune că câțiva ani din viața mea așa adunați, mi-am petrecut acolo. În fiecare vară merg cu mici pauze sau nu, cum a fost perioada COVID-ului nou sau când am fost însărcinată, dar aveam acolo proiecte de dans mai mult neoclasic. Dar ai fost în Italia, Germania, Spania, India. Cum a fost în India? O, Doamne, ce experiență! A fost minunat, dar nu m-aș mai întoarce niciodată. Pentru că e cumva, poate și faptul că am ochi albastri și pielea un pic mai albă, cei de acolo toți se uitau foarte ciudat la mine. Adică mi-au fost puși copii în brațe să fac poze pe ei și lucrul ăsta pe mine mă sperie. Și cumva sunt așa, îmi place să am zona mea de confort și nu, în general, sunt un pic mai temătoare cu oamenii. Și acolo cumva au fost incisivi, ca să zic așa, cei de acolo. Poate din cauza asta. Pe de altă parte, este o cultură specială și în momentul când vizitezi anumite obiective turistice de acolo, rămâi impresionat și te încarci cu anumite lucruri. Și în Taiwan? În Taiwan, prima oară când am fost, n-am mâncat nimic a două luni de zile, pentru că nu știam dacă îmi place mâncarea. După care, ușor, ușor, am început cu colegii de acolo, hai să ieșim, hai încearcă mâncarea și, într-adevăr, culmea, acum îmi place la nebunie mâncarea lor. Ce roluri pregătești acum? Chiar acum Kitri din Don Quixote. Sunt un pic emoționată din cauza tot timpul după vacanță. E un pic mai greu când revenim, dar acest lucru n-ar trebui să știe nimeni, nici măcar publicul, poate doar eu și partenerul și maestrul cu care am lucrat. Acum îl știu și telespectatorii TVR Cultural. Da, încercăm să ne dăm silința. E un pic mai greu revenirea pentru că, deși stai în sala de balet, sala de balet nu se compară cu scena. Scena e altfel, sunt refectoare, sunt oameni, sunt emoții pe partea cealaltă, e orchestra care cântă. E o experiență și fiecare spectacol e incomparabil și unic în felul său. Niciodată nu poate fi repetitiv. Oricât de mult ai repetat, pe scenă tot timpul apar mici surprize. Ce îi spune unei micuțe balerine care acum descoperă tainele dansului? În primul rând, răbdare și să știe că asta își dorește cu adevărat, fiindcă merită. Dacă pe parcurs te schimbi, mai bine nu începe. Ce e cel mai greu la balet? Acest public și formează tânărul pentru fiecare. Pentru tine, evident. E mare lucru. Pentru mine. Câteodată mă frustrez de faptul că era ieșit mai bine decât azi. Cred că asta e cel mai greu pentru mine, pentru că suntem oameni și nu suntem roboți și nicio zi nu e la fel. Dacă era fost bine, asta nu înseamnă și nu garantează că astăzi va fi bine. Unde te vezi tu peste 3 ani sau peste 5 ani? Peste 5 aș putea să vă răspund. Ușor, ușor, cred că
a trebuit să trec de partea cealaltă, nu știu dacă profesor sau maestru de balet, încă nu m-am hotărât, încă nu știu exact ceea ce vreau să urmez, dar sunt conștientă că într-o zi se va termina și atunci mai bine mă pregătesc cumva mental, zic eu, de dinainte, pentru că din păcate am văzut și oameni care au trăit doar aici, în această instituție minunată, e minunat, dar după aia când au terminat n-au știut să aibă pe nimeni altcineva sau altceva în viața lor și a fost foarte trist să văd anumite exemple. Și atunci încerc să învăț din asta și mulțumesc lui Dumnezeu că am alături soțul și copilul meu, care indiferent de ce se va întâmpla, voi fi mereu alături de mine și pentru ei mă voi focaliza atunci când voi spune, ok, vă mulțumesc poantelor, acum stați aici. Dar până peste 5 ani mă gândesc că ai un anumit plan, ce alte roluri ți-ar plăcea să mai interpretezi? În urma multor teste și analize a venit și diagnosticul autism. Am avut câteva roluri care nu sunt de prin balerine neapărat, dar nu am avut ocazia să le dansez și mi s-ar părea, tot timpul am spus, măcar o dată să-l încerc și pe urmă sunt liniștită, să știu că l-am dansat. Ar fi Mercedes, tot așa din Don Quixote, și ar mai fi Gamzate din Baiadera. Pe cine ți-ai dorit să cunoști din sfera dansului și nu ai cunoscut încă? Prima oară când am văzut o casetă cu ea a fost frapant, Sylvie Guillen, ca balerină, iar ca balerin Barușnică, fără... Iar de acolo lista vanes, e una lungă cu oameni de la care aș putea, cred că, să stau cu orele și să doar să-i ascult, nici măcar să nu-i întreb, doar să spun vorbiți și eu să iau atât de multe de la ei. Hai să facem un exercițiu. Îl ai pe Barâșnicov în față. Ce îi spune sau ce l-ai întrebat? Sunt multe de oare vreodată o să scap de emoții și cred că răspunsul sigur ar fi nu. Iar apoi ar fi oare cât de multe ore ar trebui să petreci la modul pe cea să faci. Probabil că răspunderea ar fi câteodată nu contează cât de mult, ci cât de calitativ l-ai petrece. La unele balerine, pur și simplu aș întreba, și tu ce mănânci? Câteodată mă văd ca un copil, dacă ar fi o personalitate în fața mea, câteodată cred că aș fi ca un copil în fața lui și doar să stau să ascult și să admir. Și pe altcineva ți-ai mai dori să ai în față? Dacă aș putea cu domnul Iggy Killian, este o personalitate a dansului neoclasic și am avut norocul să dansez două dintre... A fost aici. A fost aici. Am avut norocul să dansez două dintre acesta este montările sale. În așa ce timp am spus eu, dacă vreodată mi-aș lăsa poantele pentru ceva, ar fi pentru acest gen, pentru Indity, compania Indity. La fel, Soleon, sunt foarte mulți. Cumva am fost o balerină clasică, dar tot timpul mi-am dorit să încerc și alt gen de neoclasic, în special. Îmi place foarte mult și tot timpul încerc să mă inspir de acolo și chiar și în baletul clasic să dau o altă notă. Tot timpul mi-a plăcut așa, să o aduc spre zilele noastre. Chiar și la Culebeu, de ce același arabesc și așa, felul cum îl fac să fie un pic mai actual, mai plastic, mai un pic să-l duc mai spre zona, e mult spus modern, contemporan, dar să-l actualizez cumva. Ai fost către zona asta de contemporan? Am încercat. Pe cât am putut cu timpul de aici și alte proiecte, am încercat să... Pentru mine e foarte, foarte ofertant, pentru că am învățat foarte multe lucruri de acolo, în special cum e Julieta. Romeo și Julieta de aici nu este un balet clasic, este un balet neoclasic și atunci toată plasticitatea dansului contemporan pe care am încercat să o studiez m-a ajutat foarte mult pentru acest rol special. Este un proiect care susține creativitatea și talentul artiștilor în devenire, prin ateliere create de tine pentru tine. E susținut de Asociația Culturală Marginal și s-a derulat pe parcursul a 6 weekend-uri, cu mișcare, video experimental, linogravură, colaje, muzică și anarhie organizată. Mai multe despre proiect și despre importanța lui în spațiul cultural vom vorbi cu invitații noștri, Alinu Berti, Open Practice Society, directorul artistic al proiectului. Cristina, hai să ne gândim așa. Paul e seară, e spectacol foarte important la Opera Națională București. Seara. Seara. Mulțumesc foarte trec mult. Trec cele 2-3 sau chiar 4 ore. Cortina se lasă. Dar tu ai primit aplauze, foarte multe flori. Noștri care poate nu sunt familiarizați. Care este primul gând după lăsarea cortinei? Am zis așa 2-3 vorbe în prezentare despre cred că acolo mergea să iasă mai bine. Tot timpul sunt o perfecționistă și câteodată e forme diferite la fiecare ediție. E partea cealaltă, e prea mult câteodată.
Și îmi dau seama că doamna Corina Dumitrescu mi-a fost maestru la un moment dat și mi-a spus Cristina, știu că tot timpul vrei mai mult și că tot timpul se poate mai bine, dar aduți aminte să te și bucuri de sarea pe care ai avut-o. Și vorbim de mâine, de luni, vorbim despre ce n-a fost bine. Și încerc să tot timpul, chiar dacă se închide cortina și exact mai spun, acolo puteam să țin mai mult lucrul ăla, încerc, ok, hai să ne bucurăm, am avut un spectacol la care am muncit, soțul meu tot timpul spune, Cris, tot timpul e de la A la B, mâine o să fie de la B la C și tot așa, și încerc pe cât posibil să mă bucur de spectacol, pentru că, cum spuneam, cariera e un timp foarte scurt și dacă nu te bucuri de ele și tot timpul rămâi nemulțumit, cred că nu e bine. Îți mulțumesc, Cristina. Vă mulțumesc și eu. Doamnelor și domnilor, a fost Cristina Dișmaru prin Balerina Operei Naționale București. Eu sunt Ioana Pavel și vă dau întâlnire la următoarele interviuri ale Jurnalului Cultural. Participați. Acum îndrept spre tine și întreb cum a fost anul ăsta. Cum a fost experiența pentru tine? Pentru mine însemna mult. Adică eu am fost participant la atelierul Ținut de Alin, anarhie organizată, așa, în care noi am discutat despre diferite relații de putere între noi și părinți, noi și profesori. Și, nu știu, am simțit că a avut un impact asupra celor prezenți. În același timp, în atelierul ăsta, noi am avut foarte multă libertate și ce am observat la liceenii care au participat, de exemplu, faptul că nu sunt obișnuiți cu chestia asta, să aibă multă libertate, cred că e din cauza, nu știu, sistemului în care tot timpul li se spune ce trebuie să facă. Așa. Da, și acum au fost un pic reticenți, dar... nu știu, cred că suntem pe drumul cel bun cu chestia asta. Care mai sunt alte ateliere? Am pomenit eu câteva în prezentare. Hai să vorbim despre asta și ce se întâmplă cumva la fiecare dintre ele. Și cum mă interesează cum ajung participanții să intre în aceste echipe? Păi, înscrierile au fost deschise tuturor și participanții puteau să se înscrie nu doar la un singur atelier, adică au fost participanți care au făcut parte din aproape toate echipele pentru că au vrut să participe la toate atelierele. Și câte persoane au fost într-o echipă sau nu a contat numărul? N-a contat. Fiecare mentor putea să-și aleagă. Eu, de exemplu, am spus că vreau maxim 10 persoane la atelierul meu, dar și dacă se depășea numărul maxim de participanți pe care îi ceream, nimeni n-a avut o problemă și a putut să vină toată lumea care și-a dorit. Asta am vrut să întreb. Deci toată lumea care și-a dorit a putut să ia parte. Nu a existat o... N-a fost niciun soi de selecție. Era un formular online pe care au trebuit să-l completeze persoanele ca să ne centralizăm și noi informațiile și în rest vârsta, adică maxim 24 de ani a fost cea mai bătrână persoană care a participat. Și cât de interesată a fost lumea să participe la atelierele voastre? Cum vi s-a părut așa? Eventual, făcând o comparație și cu anii trecuți. Având în vedere că am deschis un pic criteriile de selecție, mi s-a părut că oamenii au fost mult mai interesați decât în anii trecuți, tocmai pentru că am avut mai multe mijloace de expresie pe care le puteau practica în atelierele pe care le-am avut anul ăsta. Adică am avut 3 ateliere de coreografie, am avut un atelier de colaj, un atelier de linogravură, un atelier de video experimental, atelierul meu de anarhie organizată și atunci oamenii au putut să treacă prin foarte multe sori de experiențe și asta a atras automat mai mulți oameni decât în anii trecuți când s-au făcut ori filme de dans, ori strict arte vizuale. Hai să vorbim puțin, ziceam mai devreme, despre foștii participanți care au devenit anul acesta mentori sau, cum e cazul tău, directori artistici. Cum s-a făcut această trecere? Ce i-a recomandat sau... cum au funcționat lucrurile pentru a avea acest nou statut? Cred că a ținut cel mai mult de implicarea de care a dat dovadă fiecare participant în edițiile precedente. Adică eu țin minte că m-am simțit foarte bine. N-am vorbit foarte mult cu inițiatorii proiectului, cu Andrei Tudose și cu Sabina Suru, dar cred că au observat că mă simțeam foarte bine acolo și am mai stat puțin de vorbă cu ei și le-am povestit că eu am lucrat și cu copii și adolescenți de mai multe ori și atunci probabil că de asta m-au invitat să preiau atât de multă responsabilitate și celelalte persoane la fel erau persoane care își doreau foarte tare să scape de barierele în care suntem în facultățile vocaționale, pentru că noi, chiar dacă suntem în aceeași clădire, de foarte puține ori ajungem să comunicăm coreografia cu teatru sau filmul. Dar de ce cu... se întâmplă asta? Pentru că sunteți acolo cu toții. Da, dar fiecare profesor de la cursurile de maestrie pe care le practicăm are și e firesc să aibă foarte multe cerințe din partea noastră și noi avem foarte multe teme de făcut.
Și practic n-aveți timp. Și n-avem fizic timp să ajungem să ne cunoaștem unii pe alții, pentru că ne concentrăm foarte tare pe cursurile pe care le avem deja. Și atunci genul ăsta de proiecte cumva încearcă să coaguleze un pic mai mult lumea artiștilor emergenți, absolvenților. Se suprapun foarte mult orarele. Adică da. E aproape imposibil. La școală? Da, adică eu și Alin suntem colegi la regie de film la UNETC și, de exemplu, filmul rare ori se întâlnește cu teatru. Adică numai dacă am avea noi nevoie de actori, doar atunci am putea să vorbim. Nu sunt exerciții în care noi să venim și să... Să colaborați. Da, da, da. Dar spuneți-mi altceva. Tu ai participat la un singur atelier. Da. Au existat participanți la mai multe ateliere. Hai să vorbim puțin despre ce se întâmpla în cadrul fiecărui atelier în parte și cum s-a concretizat. Înțeleg că au fost niște lucrări, nu? Am avut weekendul trecut pe 21 și pe 22 octombrie o prezentare a lucrărilor realizate în timpul atelierelor. A fost o expoziție cu colajele la care au lucrat oamenii de la atelierul de colaje, linogravurile lucrate de la... Și în cazul vostru, ce fel de lucrare a fost? Noi am desenat. Da. Voi ați desenat. Am desenat pe în spațiu expozițional în care am prezentat toate lucrările. Există două planșe copertine, un soi de planșe, pe care ne-am dus și am desenat ce am vrut noi. Și ce ați vrut voi să desenați? Păi... Care să indice cumva, probabil, tematica atelierului, nu? Sau cum a fost? Da, am desenat ce am considerat noi că ne-ar putea scoate din tipar. Adică, nu știu, diferite... Nu știu ce să spunem. În fine, deci fiecare a avut ideile lui a venit cu lucrările respective, iar aceste lucrări de la toate atelierele, înțeleg că au fost adunate și s-au constituit într-o expoziție. Da. Cu public. Cu public. A fost o expoziție deschisă de la 6 după amiaza la 9 seara. În a doua zi, duminică, am avut și un eveniment de dans care s-a tot reluat pe parcursul celor 3 ore, în care... Persoanele de la atelierul de la atelierele de coreografie au venit și au avut un mic moment coreografiat de cei 3 mentori pe care am avut pe atelierul de coreografie. Dar cât au durat? Cât durează atelierele respective? Cel mai scurt a durat un singur weekend, cel mai lung a durat 2 weekenduri. Adică ore în fiecare weekend, probabil. Ore depinde foarte mult de fiecare mentor. Am avut între 2 și 6 ore. Și cum vi s-au părut lucrările? Ție cum ți s-au părut ca participant uitându-te la lucrările colegilor tăi de la alte ateliere? Cum... Mi s-au părut impresionante, mai ales că cei care au venit acolo sunt, cum a zis și dumneavoastră, sunt aspiranți ai acestor arte și presupun că a fost prima oară când au făcut astfel de lucruri. Au fost foarte frumoase. Cel puțin linogravurile mie mi-au plăcut mult. Vreau să vă întreb cu ce, uite, tu ca participant anul acesta, tu ca participant anul trecut, cu ce ați rămas din experiența asta pe care voi o descrieți ca fiind cumva diferită de ceea ce faceți la școală? Pentru mine a fost foarte important și șocant nivelul de libertate pe care l-am primit din partea inițiatorilor proiectului, pentru că nu și acum la finalul proiectului. Uite, avem și noi imagini în plasmă și vedem câteva sunt fotografii de la atelierul de video experimental. Așa, continuă, iartă-mă că te-am întrerupt. Nicio problemă. Până și după ce s-a terminat proiectul, Andrei și Sabina mie mi-au transmis că sunt deschiși la viitoare colaborări pe care să le avem împreună, dar responsabilitatea stă în mâinile noastre. Și cumva ei asta își doresc și și-au dorit de la fiecare ediție de la Open Practice Society, să ne putem gestiona și organiza pe cont propriu. Să vă descurcați singuri cumva. Să ne descurcăm singuri și să ne maturizăm în tot procesul ăsta, adică... Tot ce am avut de făcut a trebuit să facem singuri. Chiar dacă ei erau întotdeauna acolo ca plasă de siguranță, absolut. Noi totuși a trebuit să completăm toate contractele. Adică și partea birocratică a fost o parte de care ne-am ocupat noi. V-ați ocupat de tot procesul, cu toate etapele lui cumva. Absolut toate etapele procesului și achizițiile pentru ateliere au fost gestionate de mentori. Am înțeles. Care până acum nu era, adică la celelalte ediții de la Open Practice Society erau persoanele din echipa organizatorică care se ocupau de treburile astea și de data asta Andrei și Sabina au hotărât că trebuie să se ocupe numai tinerii ca să învățăm și noi cum ce înseamnă face să fii adult. Da.
Bun. Ultima întrebare. Ce înseamnă anarhie organizată? Ce ai învățat tu de la atelierul ăsta? Eu am învățat de la acest atelier faptul că atunci când primim foarte multă libertate, această libertate vine și cu foarte multă responsabilitate. Perfect. Care sunt concluziile? Cu ce ai rămas din această experiență de anul ăsta? Mai avem 20 de secunde. Am rămas cu faptul că încurajez tinerii să vină la astfel de ateliere, pentru că până la urmă sunt niște ateliere făcute de tineri pentru tineri. Vă mulțumesc foarte mult, vă felicit pentru toată implicarea voastră în aceste proiecte și vă mai așteptăm la jurnal să ne mai povestiți ce puneți la cale. Mulțumim și noi. Mulțumesc foarte mult. Zilele trecute vă vorbeam despre premiera unui film aici la București. Între timp a avut loc lansarea și în vestul țării. Dragoș Bucur, Dorian Boguță și Alexandru Papadopol revin pe marile ecrane cu încă două lozuri, continuarea filmului din 2016. Cea mai așteptată comedie a anului a fost prezentă și la Festivalul Internațional de Film Transilvania, iar cele două proiecții au fost urmărite, la fel ca în 2016, cu sălile pline. Am primit un mail că am câștigat la loto. Cum? Ce, mă? Iar? Da, da, faza e că nu țin minte când am participat. În încă două lozuri, Sile iese din închisoare cu ideea să se îmbogățească minând criptomonede. Împreună cu Dinel și Pompiliu îl cunosc pe Ionuț, premiantul județului, cu ajutorul căruia reușesc să mineze criptomonede în valoare de 6 milioane de euro, pe care le stochează pe un stick USB. Dinel e responsabil de păstrarea în siguranță a sticului, dar reușește performanța să-l piardă foarte repede, așa că cei trei pornesc în căutarea lui. Și... unde-i sticul? Păi, la chei. Și cheile? Cred că le-am uitat tot mușe când am plecat. Pe dinăuntru sau pe din afară? Păi ori pe dinăuntru, ori pe din afară. Din distribuția filmului fac parte actorii Dragoș Bucur, Dorian Boguță, Alexandru Papadopol, Iulian Postelnicu, Rodica Lazăr, Mihai Bobonete și Ilona Brezoianu. Filmul Încă două lozuri se va lansa joi 26 octombrie, ora 19:30, la Cinema Florin Piersic, în prezența actorilor Alexandru Papadopol și Dorian Boguță. Din greșeală. Galeria neconvențională, celula de artă, își continuă demersul de a se multiplica și de a cuceri privitorii prin arta pe care o susține și o expune în spațiile proprii sau în cele prietene. Face asta printr-o serie de evenimente care se desfășoară până la sfârșitul lunii octombrie. Publicului îi este propus un amestec eclectic de tehnici, tematici și forme de exprimare care îmbogățesc aceeași comunitate. Expoziție omagiu, expoziție panoramă, expoziție de teatru, expoziție nostalgică și expoziție desertare. Așa am putea defini evenimentul care durează până la final de octombrie la celula de artă. Ne vor lămuri întru totul invitații noștri din această seară: Anca Chimoiu, Dara Vere Concept Store, Teodora Moscalu, Lunea la Pod și Daniel Loagăr, cofondator celula de artă. Sărut mâna, bună seara, vă mulțumesc foarte mult că ați venit. Am zis bine totul? Sigur. Foarte bine. Bun, păi atunci hai să începem cu prima informație pe care trebuie să le dăm telespectatorilor noștri. Ce este celula de artă și mai ales ce își dorește să fie? Celula de artă este un proiect cultural independent care a pornit acum aproape 6 ani de zile. Este condus de un grup de artiști care lucrează pro bono și și-a propus promovarea artei contemporane, promovarea și expunerea artiștilor contemporani, în special cei emergenți. Ne orientăm către studenți, către proaspăt absolvenți, către cei care încă nu au o platformă de lansare și au nevoie de, mai greu un pic de lumină și de sprijin. Da. Bun, mai puțin din octombrie, hai să vorbim despre evenimentele pe care le pomeneam în deschidere, la începutul discuției noastre. Cine, cum, ce fel? Haideți! Aș dori eu atunci. Te rog! Evenimentele care se întâmplă acum la Teatru Pod, în cadrul microstagiunii de spectacole lectură, sunt în parteneriat, într-o colaborare cu celula de artă. Și, de fapt, o să dureze până în noiembrie, până pe 13 noiembrie. În fiecare zi de luni are loc un spectacol lectură și un vernisaj organizat de celula de artă. Tot așa, în scopul promovării artiștilor emergenți, artiștilor vizuali și actorilor pe partea noastră de spectacol. Deci voi v-ați întâlnit din trei domenii cumva diferite
și ați pus la cale toată această poveste frumoasă. Vorbim și despre un concept store, dar vorbim doar din punct de vedere cultural, bineînțeles. Sigur. Cum funcționează lucrurile la Daravere? Pot să spun de la început că Daravere Concept Store este un pretext, dacă vrei, pentru aceste evenimente culturale. Așa. El funcționează și a fost gândit de la bun început ca un showroom de poezie. În mijlocul obiectelor adunate acolo, expuse și expuse spre vânzare, se află cărțile de poezie de la casa de editură Max Blecher, în jurul cărora am construit și construim, vom construi și următoarele evenimente. Acum, ce am făcut împreună cu Celula de Artă este primul eveniment dintr-o serie care își propune să aducă la oaltă poeți, artiști din zona vizuală, actori și muzicieni. Noi am mai făcut și alte evenimente în care am combinat, de exemplu, performanțul de poezie cu jazzul. Urmează să mai avem și alte evenimente în același format. Iar împreună cu Celula de Artă și cu Daniel Loagăr și cu Teatru Pod, ne propunem să reașezăm poezia la locul ei, aș zice, pentru că poezia a devenit din ce în ce mai marginală. Poezia contemporană, în special, este mult prea puțin cunoscută față de cât ar merita, față de ce reușește să exprime și, aș zice, chiar comparativ cu ce era poezia în alte perioade culturale, e merită suferă mai mult. Suferă un pic. Și merită reașezată. E cenușăreasa exact, scenei culturale. A devenit o cenușăreasă scenei culturale și vrem să o aducem spre balul de la 12 noaptea. Da? Da, spuneți-mi, okay. Cum a fost, care au fost reacțiile în momentul în care voi ați zis, domnule, trebuie să facem toate lucrurile astea pentru că tinerii artiști au nevoie de promovare, pentru că poezia are nevoie și ea de promovare la siguranță. Rândul ei, pentru că teatrul pe care îl facem noi e cumva altfel și vrem să-l arătăm publicului. Mm-hmm. Care au fost reacțiile? Și cât de greu a fost să aduceți totul la oaltă? Noi, Celula, avem o lungă experiență. Avem 180 de evenimente deja organizate sau coorganizate sau găzduite sau în colaborare. Deci știm ce facem și am construit de-a lungul timpului un public care ne urmărește. O parte din ei sunt artiștii sau performerii care expun la noi. Dar publicul ăsta trebuie să fie din ce în ce mai numeros. Este asta din e valabil ce în, mai, în toate... Asta ne dorim. Din ce în ce mai numeros, pentru că pe de o parte Celula de Artă s-a multiplicat, avem 5 spații în care colaborăm și pe de altă parte am început colaborări la intersecția dintre arte cu performanțe de poezie, cu spectacole de teatru, lucru pe care ne-l doream de multă vreme. Să nu mai fim nișați, să fim separați și să începem să colaborăm. Să deschideți un pic. Hai să vorbim despre teatru, că e o discuție interesantă și am pomenit un pic aici, lunea, deci aveți spectacole. Da. Povestește-ne un pic despre spectacolele astea. Sigur că da. Este un proiect susținut de Teatrul Pod și în parteneriat cu Casa de Cultura Studenților și un proiect care își propune cumva pe lângă, în mod evident, scopul de a aduce vizibilitatea artiștilor și actorilor tineri, cumva e vorba și de o reanimare a spațiului al Teatrului Pod, care are o istorie îndelungată și ne bucurăm să avem acces la acel spațiu. Și se cheamă Lunea la Pod pentru că, într-adevăr, evenimentele noastre sunt în fiecare zi de luni. Ne-am gândit că poate nu concurăm la fel de tare cu alte evenimente și întâmplări culturale în seriile de luni. Dar cum gândiți, nu știu, cum alegeți spectacolele, cum alegeți ce se întâmplă acest acolo? Acest prim proiect este o microstagiune de spectacole lectură care au fost alese în urma unui open call lansat pe rețelele de social media, la care s-au putut înscrie oricine. S-au putut înscrie oricine. Și cum a fost reacția? Câte lume s-a înscris? Surprinzător de mult, având în vedere că noi suntem o entitate care a apărut de curând pe harta evenimentelor culturale. Dar rețelele sociale funcționează extraordinar de bine da. Și ne-am bucurat să primim un număr foarte mare de texte, din care am ales 6, toate textele fiind scrise de tineri dramaturgi de vârstă. Textele au fost trimise, postate către voi și voi ați făcut o selecție. A fost făcută o selecție, da, și în urma acestei selecții au fost făcute niște echipe
de regizori, scenografi, muzicieni, actori, care împreună au făcut pentru fiecare text către un spectacol lectură. Și durează proiectul ăsta? Durează 6 săptămâni. A început pe 16 octombrie și va ține până pe 13 noiembrie. Și după aia ce o să faceți? Și după aia, următorul nostru proiect, care e deja în fabrică, ca să zic așa, o să fie tot o microstagiune. Ne bazăm, conceptul nostru e micro, pentru că deocamdată resursele sunt mici. Și punem adică pași mici? Pași mici. Uite așa, step by step, ușor. Step by step, pentru că și spațiul de expoziție pe care îl avem dedicat celor de artă este o microgalerie. Noi mai facem microinterviuri cu dramaturgii noștri, totul este micuții drăguți, deocamdată. Vorbim și urmează... Și... Așa, te rog. Vreau să zic doar apropo de ce urmează la pod, o microstagiune de One Man, One Woman show-uri, care va avea loc la finalul noiembrie, început de decembrie. A, deci aveți deja planurile făcute. Normal. Păi înseamnă că trebuie să vă întoarceți. Nu am terminat discuția acum, dar lansez invitația deja. Vorbim și despre o expoziție. Știu că e vorba și despre expoziție în toată... Ceea ce ne-a spus Teodora e că noi am curatoriat pentru fiecare spectacol așa. Al lor un anumit artist. Ea ne-a povestit despre ce e vorba în piesă și noi am ales un artist care se potrivea cu piesa. Până acum au fost două spectacole, urmează Adina... Ce înseamnă un artist care se potrivea cu piesa? Ce fel de artist? Ca și mediu de exprimare, așa. Ca și tehnică, ca și direcție. Hai să dăm un exemplu, ca să înțeleagă lumea cum a funcționat. Da, poate tu. De exemplu, am văzut că rulau și pe prompter mai devreme. Textele care au fost la ultimul eveniment, toate așa. Aveau o temă comună, abuzul. Abuzul în mai multe instanțe, abuz de putere, abuz sexual, abuz în diferite medii. Iar, de exemplu, lucrările pe care ei le-au ales ale asta artistei Ioanei Ruse, am văzut una dintre ele mai devreme okay. că apărea acolo. Erau în tema... Niște picturi mai viscerale, mai dure. Ce vedem acum? Uh-huh. Acum... aceasta da, aceasta nu, o să mai fie, o să mai apară bun. Una în curând. Deci da. Se materializează da. această colaborare da. În lucrări uh-huh. ale unor artiști pe tema textului respectiv. Lucrări făcute anterior, pentru că nu a fost timp, dar alese... Au fost alese din opera existentă. Uh-huh. Alese pentru că noi avem un portofoliu mare de artiști, aproape 200 și... Ați avut de unde alege. Și îi cunoaștem. Aș vrea să ne întoarcem la poezie, pentru că e atât de important. Uh-huh. Cum se întâmplă lucrurile acolo la dumneavoastră? Se întâmplă într-un mod... neașteptat și fascinant, aș spune. De ce e neașteptat? Pentru că e un concept store, cum spuneați, puțin sau diferit de restul magazinelor. Evident că lumea s-a uitat la început puțin ciudat la noi, ca și când ar fi spus ok, și voi aveți de gând să vă îmbogățiți din chestia asta, credeți voi că veți ajunge că să trăiți din asta? Și bineînțeles că reacția noastră a fost un pic cu un zâmbet în colțul gurii, pentru că nici nu ne-am propus chestia asta. De fapt, ne-am propus să creăm un spațiu în care să se poată păși ca într-o expoziție, da? Să creăm un spațiu care să fie o instalație, dacă vreți, o instalație recurentă de sertare, amenajarea magazinului, despre care eu spun că este, că de fapt e un spațiu de 9,7 metri pătrați și eu spun că este cel mai bine, cel mai eficient amenajat și utilizat spațiu de 9,7 metri pătrați din București. Da, acolo se citește poezie? Acolo se citește poezie în măsura în care ești vizitator sau cumpărător. Poți să vii să citești pur și simplu poezie, nu neapărat să cumperi o carte de poezie dacă nu ai bani în momentul ăla. Sau poți să petreci pur și simplu câteva minute în care să te rupi de forfota orașului. Dar toate... să organizați niște seri din astea dar de poezie. Am organizat iată. În fiecare lună câte un eveniment. S-a citit poezie la Daravere, poeți contemporani vii, cum îmi place mie să spun, pentru că avem tendința să citim mai mult literatură scrisă de poeți trecuți în lumea drepților. Dar există printre noi oameni care scriu literatură, scriu poezie foarte bună și foarte puternică și... Și nu prea e cunoscută. Nu prea e cunoscută și nu avem acces la ei neapărat. Ori, în Daravere, exact asta poți să faci. Poți să te întâlnești cu poeți în carne și oase, poți să ai privilegiul de a ți se citi poezie. Da? Nu știu dacă se mai întâmplă în București
sau în țară un loc în care să te poți întâlni live cu poezia, da? Asta este dar avere, da? Ce urmează pentru celula de artă? Multe urmează, foarte înțeleg. Foarte multe, foarte multe. Aș vrea să completez un minut mai avem. Da, un minut. Okay. În locul acela de povestesc poeții, au și artă. Da. Ar trebui să menționăm asta. Ce urmează la celula de artă? Urmează finisajul Tomograf, care va fi chiar duminica aceasta, un performance de poezie și finalul expoziției. Urmează colaborarea cu cei de la Luna din Pod. Și încă performance-ul de blind de pe... Da, încă o expoziție și un performance de pictură cu artiști legați la ochi. Deci un performance dadaist. E clar că vă întoarceți. Da. Să spun că mai avem atât de multe de povestit că nu cred că... Eu am o listă imensă de evenimente care sunt și care urmează. Adică... Bun, păi atunci vă aștept din nou la Jurnalul Cultural și mai povestim despre toate proiectele voastre. Mulțumesc foarte mult pentru prezentare. Mulțumesc și noi. Atât pentru astăzi. Vă mulțumesc tuturor celor care ne urmăriți mâine. Sunteți așteptați la un nou jurnal. Noi ne revedem luni seară de la ora 9. Până atunci rămâneți cu programele TVR Cultural. Peste câteva minute de la ora 22 sunteți invitați la film Ivana cea groaznică, o coproducție România-Serbia din anul 2019. Vizionare plăcută, pe luni seară!